Bine v-am regăsit la o nouă ediție a rubricii Întrebarea Zilei. Având în vedere că mâine, 1 noiembrie, se sărbătorește Ziua Morților Pretutindeni, am decis să întrebăm pe sărăjenii cum marchează ei această zi și ce tradiții au în locurile în care aceștia merg. Sunt Anca Olăhuț și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ce răspunsuri am primit de la aceștia. Acest obicei nu are o istorie îndelungată în România, fiind specific spațiului catolic și preluat de ortodoxi de abia în secolul 20. Astfel, la începutul lunii noiembrie, mormintele sunt curățate, împodobite, iar familiile celor decedați aprind lumânări și rostesc rugăciuni în amintirea lor. Ziua de 1 noiembrie este cunoscută în special în Transilvania ca și Ziua de Luminație sau Ziua Morților. În fiecare an, mii de credincioși merg la mormântul celor care au trecut în eternitate, aranjează mormintele, aprind o lumânare sau spun o rugăciune și dau pomană pentru amintirea celor dragi. Cum marcați dumneavoastră Ziua Morților? Cum o marchez? Iau o coroană de flori, o duc la cimitir, o pun la mormânt la mama, una la tata, una la frate meu, una la soră mea. Da, prind o lumânare pe mormânt. Și sunteți aici din Zalău sau din altă localitate? Normal, eu sunt din Băbeni, din comuna Băbeni, da? Stau aici din 75. Bineînțeles, când mă duc la cimitir, nu e neapărat numai în ziua asta, mă duc când am timp, când pot. Totdeauna mă duc o lumânare la cimitir. Ce sumă v-ați alocat pentru această zi? Pentru această zi, cred că vreo 300 de lei. Păi mergem la cimitir, curățăm cimitirul, vine popa, mergem în biserică și ținem paus la morți care sunt ăsta și curățăm prima dată, punem flori, după aia intrăm în biserică. Aici la Zalău sau în altă localitate? În Zalău, așa sunt obiceiul. Deci în Orteale, dar parțin de Zalău. Și ce sumă v-ați alocat pentru această zi? Păi plătim colacul, florile, n-am calculat cât e, că nu trebuie să calculăm pentru părinții noștri. Cum o marchez ca și un eveniment special pentru morții noștri. Faceți ceva anume? Da, da. Facem în fiecare an la morminte. Aici la Zalău sau în alte localități? Și în alte localități. Și la Satul Mare, de exemplu, și aici în Salaș și plus aici în Zalău. Și există vreo tradiție anume în Satul Mare sau aici? A, nu, e slujba religioasă la cimitir și atât, aprinsul lumânărilor. Ce sumă v-ați alocat pentru această zi? Păi depinde, și pe la 1 milion de lei suntem pe, dacă nu și mai mult. Ca toți creștinii, cu flori, cu gânduri bune pentru cei care au fost și, în general, ce mai pot spune, o atitudine așa mai discretă, având în vedere momentul solemn care trebuie să fie pentru toți cei care se gândesc la părinți, la frați, la prieteni care s-au dus pe lumea cealaltă. Aici la Zalău sau în altă localitate? Aici, dar voi pleca și în altă localitate când sunt părinți într-un alt județ. Există acolo vreo tradiție specifică de Ziua Morților? Păi toată comunitatea merge cu flori, cu coroane, popa face un ritual cunoscut, la care accesează toți. Ce sumă v-ați alocat pentru această zi? A, păi nu este. Este o sumă care are în vedere numai florile și coroanele și candela, dar nu în mod deosebit. Și cu ocazia asta se adună membrii familiei care sunt prin diferite locuri din țară și, mă rog, comemorează pe cei care nu mai sunt. Cu credință și cu multă dragoste pentru cei care au plecat dintre noi și le purtăm un gând bun și respect și îi sărbătorim creștinește și Dumnezeu să ierte pe toți. Aici la Zalău sau? Aici locuiesc în Zalău. Însă din partea Șimleului deloc. Vreo tradiție? Tradiție, așa,
obișnuită de sălăjan. Ce sumă v-ați alocat pentru ziua? Deci așa, cinste și omenie, fără sume, decât ceva demn, demn și sobru, fără distracție de data asta. În primul rând, îi memorăm pe străbunii și pe rude și pe toți cei care s-au dus în neființă. De fiecare dată, în fiecare an, curățăm și facem mormintele și, bineînțeles, cu preotul din sat, care sau din localitate, luminația care se ține și după aia slujba. Mergem la cimitir și aranjăm mormintele, le întreținem și o rugăciune pentru cei răposați. Aici la Zaleu sau în altă localitate? În altă localitate. Nu este vreo tradiție? Înainte nu, era acum mai nou, după 90. La noi se merge, de fapt, înainte cu o zi, se merge să aranjează cimitirul, să duce flori, să dă pomană, ce să dau, cornuri sau să dau prăjituri sau gogoși, tot felul. Tuturor sau doar copiilor? Tuturor. Și să dă și vin, pălincă, de toate. Aici la Zaleu sau în altă localitate? În altă localitate, în localitatea Hurez, de unde mă trag, eu dar locuiesc aici, în Zaleu, oricum.